repetiții. Ce repetiții? Pentru Băiețaia, mă! Haideți, mă! Facem ceva anul ăsta sau? Ce să facem? Hai să ne organizăm un pic, să vedem ce... Presa e... Cine stă anul ăsta? Cine vrea? Stau eu. Și Dani, nu, Dani. Băieți! Lasă să alegă băieții. Băieți, hai să-l propunem pe Nae, că s-a mai descurcat, a fost și anul trecut și se descurcă bine. Sunteți de acord? Da. Nu ai ceva și la asta. Ba da. Nae. Sunteți de acord, băieți, cu Nae? Nu, ce m-am atras? Cu Dani. Lasă să alegă. Facem altfel. Lăsați lăutarii să aleagă Să lăutarii. împarte. Să împarte. Două clase care i-a jucat mai frumos, ăla rămâne brezare. Da, e bine așa. Da, e dreptate, Și eventual să se mai schimbe între ei. Care obosesc, se schimbă între ei. Nu e bine așa? Și așa. Gata, așa rămâne. Bun, moș, pe cine punem? Cine vrea mulți? Bă, vreau să stau eu moșa noastră. Păi da, dar tot... Bă, ca să până l-ai făcut, ai spart pe la lume. Da? Mai vrea să vă stau și eu moșa anul ăsta. Să stai și mitică. Am fost mai bun anul trecut. Lasă Să să mă stai și stai tu la două case și eu la două case. Nu, mă, nu, eu zic că stai la lucru, mă, ce Nu voi mă, Nu veneți vă pe stai și mitică. mitică. Cine? Lupul anul să însoară, pe cine avem moși lupul? Mitică nu mai vine. Lăsați-și pe Hai să mitică. vedem cum se descurcă. Crezi rămâne mitică? Care joacă mai frumos ăla rămâne. Gata. S-a stabilit. Și Vătășel? Bătășel propun pe Vali. Nu mă vai, că vreau să... Ba da, băieți, Vali, anul trecut ați zis. Nu mă, pe doi! Pune pe Băi, dacă nu mai face nicio brezaie dacă nu e Vali. Exact. Nu, că vale Nu mai de face valul nicio multe, brezaie. da. Pune și pe Jax anul. Nu, Jax nu e Jax ăsta nu e. Bă, băieți, rămâne Vali. Vali rămâne. Cel mai bine, s-a descurcat anul trecut, e cel mai bun. Vali, da, corect. Gata, a stabilit și... Anul ăsta cine vrea să gătească? Îl propunem pe Bobiță. Da, Care o anul ăsta? Tu rămâi la apă. Rămâi la... Cel mai bun, vreau și eu Bobiță. să gătesc, că mă pricep. Nu, tu. Nu, Bobiță. Nu, bă, Tu, nu. băi, dacă vreți, puteți să fiți cărăușii. Vă împărțiți în țeție pe anul ăsta. Unul ia apă. Tot eu ia pe anul ăsta. Hai că l-ajut și eu. Hai, gata, ne-am stat. Foarte bine. Bă, dar stai așa, că n-am lăutari. Nu rămâne cu lăutari. Bă, lăutare. Rămâne Jax la Tot tot. pe... Eu pe ce nu mai vreau la tobă, că nu are urechi. Tot pe Nick îl punem că... Nick e om. E singurul cu instrumentul. Corect. Și pe... Pe Costi la tobă. La tobă. Și pe Jack să trepa asta mare, că e țapă. Am mai dus și în alți ani. Nu ce bătaie mult știi. Gata, hai să facem o repetiție și... Haideți. Haideți, mă, haideți, băieți. Hai. Păi da și te poți. Bă, băi, să vedem dacă mai știm colindul. La 3 începem, da? Haideți. Colindul case? Ale colindul case. Bun. Gata. 1, 2, 3 și...
pregătiți? Hai să plecăm la culinare. Haide! Asta și puneam brăzaie. Brăzaia, hai să punem cârpați. Hai mai legat tu. Bădă în cap.
Hai bă băi, hai să vedem dacă vrea capul ăsta. Haideți bă băieți, să ridicăm un pic. Hai mă să ținem mâna ca lumea ea. Haideți bă băieți. Moșule, mai ceva. Mai mișcă. Mai bagă două, mult. Hai bă, hai să ridică. Hai, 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 hai. Sus, Brezaie, sus! Sus, Brezaie, sus! Căci cu moșul te-am adus! Să sar sus până în pod! Ca să-i facă lui Iros! Ia mă văd la ești o sâmbă! Ne vedem sănătoși și larg!